Bună, dragilor! Astăzi o să facem un mic joculeț nou-nouț, adică Brawl Stars. Nu m-am mai jucat de mult, așa că am revenit și am foarte multe skin-uri bune, într-un fel. Da. Așa că hai să nu mai vorbim și să trecem la treabă. Da, foarte fain, îmi place. O să avem puțin... Wow, avem niște coechiperi chiar foarte buni, zic eu. Nu mai timidă de fost. Da. De asta... Unde se făcă? Să mă calce trenul, că n-am voie, nu trebuie să... Gata, am terminat și meciul ăsta. Perfect. Și pe ea. Gata. Perfect. Încă o rundă. Să băgăm. Wow, ce coechipier frumos. Da, îmi plac coechipierii ăștia. Sunt chiar ok. Zic eu. Nu pot să cred. De ce? De ce? Bam, bam. Haide. Pa, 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 pa. Omoră-l, așa. Da, mă, da. Să vorbim. Așa e pe limba mea. Yepe. Băi, da, așa merge treaba, nu? Da? A fost un meci de bun. Mie mi-a plăcut meciul ăsta. A fost chiar foarte fain. Hai că mai bag încă un meci. Așa, gata. Meciul. Aici sunt pe echipierii mei ăștia. Bă. Ce faci? Ăla sare ca iepure. De ce? M-a omorât. Stai că... Gata, aia am fost, gata. S-a dus. S-a terminat. Așa, gata. Vreau să mai omor.
ne bați. Bă, bani. Ia mă, cristalele, că murim. Da, mă, da, așa zice. Așa zic și eu. Ce bătă. Da, mă, da. Gata. Am dat-o și pe asta. Hai că ies. Sau cine? Hai mă că eu mă mai bag oriunde. Vampirașul ăsta? Nu zice nimic, cred că... Nu? Da. E clar. În fine. Oh my god. Am murit. Stai că mă responde și bate tot. Gata, mă. Gata. Gata, s-a dus totul. Perfect! Am câștigat! Perfect! Îmi iau alt avatar. Asta ce-i? Ciudat. Ăsta, da, ăsta. Nu, stai, exit. O, frate, voiam altă rundă. Voiam altă rundă, dar apare nu. Oh, come on, let me show you how it's done. Da, păi. Așa nu. Perfect. Păi, mie-mi place această rundă. Da. Așa? Nu, ăsta e bun, ce pot să zic? Nu e rău, nu e rău. E chiar foarte bun. Bun, e și rău, dar e ok. Eu mă mai bag o rundă, că de ce nu? De ce nu? Așa. Bun, perfect, perfect. Ce pot să zic? Destul de bun. Oh, come on, let me show you how it's done.
dar hai să câștigăm. Ce să zic? Câștigăm! Bă, stai. Bă, nu spune asta. Bă, stai. Stai cu toții, nu? Aoleu, m-am omorât, gata, aia am fost. Nu, am pierdut toate, le-am pierdut. Nu pot să cred cine, treci în comun. Let your spirit soar. Treci în comun. Bă, lasă-mi pace și tu. Așa. Așa. Avem toate la dispoziție. Prea multă. Acum te bune. Dar e ok. My mind is clear. Da. Perfect. Altă rundă. Voi. Dar câte runde mai am aici? O aleg pe asta cu mai mulți de ăștia și mi iau pe oferta asta. Gata? Așa-i mai bine. Bun. Perfect. Hai să vedem ce e asta. Eu cred că asta e cu fum. La care se omoară. Ceea ce e insuportabil. Nu pot să suportem. Aleu, dar aici măcar pe spăunel. De la celelalte. Dar eu vreau să rămân în viață, ce treacă. Să nu mă vă mai suport. Nu vă mai suport. Mor pe și să mor. Dar măcar am câștigat. Ce pot să spun? Ok. E ok. Așa. Perfect. Deci. Eu o să stau aici și eu o să aștept până va veni și
Nu, că eu mai bag o rundă. Eu mai bag o rundă, că nu se poate. Eu mai bag o rundă, că ăștia de nu vin și nu sunt corect. Ai, nu. Așa. Bun, mă, așa, deci. Așa, ia zic și eu că măcar să nu vină încoace dacă e. Atâta să nu se poate. Mi-e frică să nu se poate. E gen în iarbă. Asta e de rău. Stai că dau eu ăsta. Dau ăsta să zic. Amărâți-l, mă, că ăsta-i puternic. Mie mi se pare aparent puternic, dar... Pleacă. Nu. Bă, dați-mi. Știi ceva? Bă, muriți. Am câștigat, nu? Da, am câștigat. Hai că plec. Perfect. Bă, asta mi-a plăcut gen. Mi-a plăcut. Hai că o joc și pe asta. Da, cât de... Dar eu nu știu câte cristale am, gen. Stai că mă duc să cumpăr aici și văd câte cristale am. Bun, nu mi-arată câte cristale am, gen. Bun. În fine. Oh my god. Nu pot să cred, bă, ne-au băgat ăștia cei mai greu. Cei mai grei ne-au băgat, nu? Da, mă, nu. Nu am urcat tot. Bă. Nu te duc. Nu! Asta a fost, gata. Și cam atât a fost episodul nostru. Nu uitați, dați like, subscribe și clopoțelul. Pa, pa!
Păi, da. Și prietena noastră, abonata noastră principală este o fană de-a noastră, foarte, foarte, care ne scrie la toate TikTok-urile, la toate videoclipurile. Foarte drăguț din partea ei și îi mulțumim pentru asta. Pa, pa!